Land of Incompetence. Torționaria. Hi again. I'm the character accused. The spy. I'm your man from security, my lovely enemy. Have yet a thousand eyes and ears on you. People are in chain and have nothing to do. Today, in Torzionaria, still give the tone you don't want. In abusive investigations, incompetent pigs and gangs. I change it a little hairstyle with spit and fresh mobs. I have ping contact lenses you really need or crowds. I have good informants, bloody interlopers, and the gods. I also have my prosecutors, judges, and police officers. They signing up with me in book at the security office. For as I want happened when they will do justice. They have signed commitments and justice falls. I also gave them patriotic security officer ranks. I know you are amazed, my dear, you knew me, prosecutor. That is why I lead and laughing at human society in horror. I have companies and money in Virgin Archipelagos, but also in Obor. And newer, what to say, at the monastery, I am Grand General Major. And in my spare time, I play jokes with files as a prosecutor. With my wife, who has majors of security in court as registrars. We advance it, no longer giving Skype and WhatsApp sentences. We are now working total digitalized legally. Communicating and condemning securely. Whoever we want from Torzionaria, as I show you, and then no one responds if is a mistake or not true. We have our secret laws, and mafia also have protocols. Equally secret, all but profoundly illegal and criminal.
in order to always put who we want in the jail. Poor victims of justice without a legal true trail. For the sake of our high secret benefactors, we can safely escape anybody from prisons. I have to do public services in high-level files. I changed the ministers like the socks on feet. We have changed the hundreds of prosecutors and arrested innocent people, dozens of judges. I changed the laws of justice. We have no regret in our minds. I shoot those bodies and the wrongfully convicted defendants. There were no bosses to punch me in the chest. I go safe, without emotions. I know what to expect. I was just a poor boy before the law school. Now I am deadly big fish in the swimming pool. There was no one like me in Torzionaria anymore. Neither the wife from the dispenser in that store. She advanced on her files, where the money are sweet. Little work at the grocery store after the security meet. There is no higher court house in my beautiful country. My convicted with smartphone hide others' felony. They haven't even heard of me blaming the system. Just don't be a sucker. Don't accept own requiem. As in the story of the sheep and the wolf, kill them. I'm the new god of secret justice based on protocols. And the orange I planted made thousands of oranges. To get on with me, you have to be strong. Hingis. Otherwise, you get minced meat for the pizzas. I am the eminent grey mafia in the local elections. Already appointed on time and for the general ones. I hardly sabotage the new and clean laws of justice. What it would be a time
of retirement or disappearance to find me guilty of an ancient crime, an elf of the justice, to answer criminally after the fingerprints or the tooth. As that I buried last year 4 missing in a mafioso cutout, about 3 high officials under the rails on the subway. Some honest politicians' heads to the tram at the depot. I deleted the traces professionally. I just wasn't bull. But I'm afraid tomorrow for my career. I'm not a fool. My wife is just like you, is afraid, strong as hell, that we are going to starve, all 4 of us, again. The expensive cars and the palace will be taken by some. Not that I would be of any great value, but like everyone, I did as I could without being violent procurer. Not hurting my victims, who screamed louder. Had socks pierced with broken shoes on my feet. I had no money for mountain and sea holidays. I did not have money, possibilities of faculties. Our lives have been a continuous compromise. With crime, basic lies, something indecipherable. Not in vain did my colleagues joke as they told me my filth has turned me into an outlaw. Also she. But what could I do to make a golfer, a poor employee? I also participated in an armed robbery with policemen. To get her children involved in the crime, I got involved. I asked for life sentences, and my judges approved me. The accusation always cares for me and the obtuse wife. Already our old time games are not fun anymore. Take care of me and her, as no one accuses us or as they were some of you buried in the ground. 10 and 6 years ago, at the stadium in the loan. Accuse my land tortionaria
is in other books and influencers with sinister stories invented far away and other dementias. You do the duty of a faithful orc and execute debts from all who command you, but also from other rags. Accuse me of being humble, you will never rule here. Be servant, submissive, as a chocolate give me your pin. By people responsible for making the country clean. We never want hear about local entrepreneurs. With you, your family will be fine. We have other plans. Don't leave your eyes. Look at me. In the eyes, take care. In Torcionaria, you must to arrest all we want in despair. To close their hospitals, schools, shops, and affairs. Look, rich is your country. We'll build malls everywhere. We find all that is needed here, not hidden from you. Forests, good to cut, and many oil and gases wells. So we must end all this corruption in disjunctions. And we will modernize Torcionaria and the forests. And we will bore wells in the unused oil and gases. We are not interested in your guiltiness or innocence. Let's find everything cheap and hungry work people. On one side, fill the jails again with another outside. Scholars, children of Torcionaria, good man and woman, humble foundry accuse, we raised you, don't use a pen. From a bad peasant, I made you a great man of state. You got rid of the wagons in the train station and late. You have two huge salaries you never expect. Don't disappoint us, informer spy accuse. Don't ever think. We will find you whenever you are on this blue earth. If you betray us, better stick the ball in the ass. In this life of nothing, the great rules are made by us.
Liber 4. Am fost încă 15 zile la mare împreună. Mama, de unde e? E ce ar putea să spună? Marea un pic mai agitată, dar tot bună. Căi neagră, căi rece, o mare minciună. Am fost la mamaia în iunie încă 15 zile. Mama din mare ne strigă, ce faci copile? Marea neagră și caldă cu variul ostile făcea să nu ajungă vocea până la mine. Noi am fost 30 de zile la mare, de mână. Ne-am bucurat de soare, de apă într-una. Hotelul pe plajă, lângă albastra lagună, etajul 1 vedeam plaja și marea cu spuma. În liniște auzi mereu freamătul mării, verde-albastră până la capătul zării. Aerul umed, sărat, îți alintă toți porii. Briza plăcută și caldă trezește fiorii. Tu dormi mai mult decât știam eu odată. Și faci un zgomot ușor pe perna curată. Oare cum de puteam eu dormi în armată cu 100 de inși și fără sticle de apă plată? Te privesc, nu mai ai părul negru lucios, ca la 3 ani la eforie am îngropat un os când mama ne cânta la amândoi duios și ne chema la cartofi și friptură cu sos. Haideți mai repede la masă, dragii mei. Se răcește mâncarea pregătită de zei. Spălați-vă amândoi pe mâini cu săpun. Nu vine niciunul la masă, atâta vă spun. Nimic din astea noi nu mai avem acum. Noi împreună, ea e de mult pe alt drum. Acum ai părul tuns alb, ca spuma mării. Eu am 53, aș da o fugă până la linia zării. S-o aduc și pe mama, pe la lăsatul serii. Să dormiți împreună iar, până vin zorii. Și apoi liberi, toți trei, dis de dimineață, să mâncăm lapte fiert, unt și dulceață. Să mergem la plajă și apoi pe la piață și fericiți toți trei încă o dată în viață. Să mergem de mână la autoservire, fără ifose și pretenții de preamărire, fără amintiri și fără spini în gândire, fără regrete și lacrimi fără amăgire. Și apoi seara, de mână liber din nou, să ne faci 3 pungi de floricele cadou, să bem 3 ceaiuri verzi ca de anul nou, 3 prăjiturele crocante și o omletă cu ou. O, Doamne, ce viață frumoasă a fost! Ne plimbam 3 pe țărm, chiar fără rost. Chiar dacă mâncam și fasole de post, te puneam să-mi iei zefir ca un prost. Admiram apusul, soarele roșu marea, alergam toți 3 pe țărm, toată seara. Și apoi obosiți, beam o bere amară, făceam valizele și plecam la gară. În aglomerate și strâmte autobuze sau pătrățoase și lente trolebuze cu taxatoarele stupide și obtuze. Plutim pe marea mea fără de muze și apoi pe trenul negru spre Ploiești să treacă timpul și să mă înveselești. Știind că îmi place astfel, nu greșești,
Locomotiva cu aburi, mi-o povestești. La fiecare curbă, mai mare apare, neagră, grandioasă și pufăitoare. Îmi explici roțile mari și lucitoare, cum de se învârt toate, cum oare? Vezi că nu știu nimic, dar îmi explici. Ce poți să ceri la un copil biet pici? În lume sunt multe roți mari sau mici. Fără învățătură nu faci din rahat bici. Nu faci nici din golan politician, nici din agramat academician, nu faci din președinți niciodată regi, nici din împărați, clovni sau slugi, nu faci din incompetenți judecători, din șef de penitenciar avocați de stat, mici la minte și la stat, dar mari la sfat, nu faci din ciobani agricultori, nu faci din toți țăranii ingineri și nici din șef de gară aviatori. Nu faci felceri, asistenți, doctori și nici turnători, avocați, nici din fete bravi bărbați și nici neveste din băieți. Ascult cu luarea minte tot ce spui. Sigur, n-ai mai spus astea nimănui. Mă înclin pentru ce mi-ai spus odată. Acum mă duc să not în marea moartă. Eu norocos am avut dragoste curată. Liber să dormi acum, dragul meu tată. Liber 3. Continuare liberi. Soarele e acum departe. E ora dimineții 4. Noaptea afară, rege și cer negru ca dracul. Liber pornim în zori. Calea o arată smartul. Loganul 16V, cai 104, zboară parcă înghite drumul, fuge în liniște, rupe pământul. Gata cu zdruncinat și zgomote, acum merge lin. Echipat cu cele 4 noi cauciucuri Michelin. Motorul toarce ușor, mai bate vântul. Plecăm liberi la mare, dar ne zboară gândul. Oare de ce soarele mai luminează pământul? Când noi iar nu ne-am ținut legământul. Să fim iar iubiți, fericiți și liberi ca gândul, să râdă stelele în cer, luna și pământul. Când tu încet te înalți către mine cu dor, mă atingi cum tu știi, îmi atingi buzele ușor. Și apoi mă săruți, îndrăgostită, harnică cu spor, îmi vine să plutesc spre cerul negru în zbor, tu mă săruți apăsat, mă sufoc de parcă mor. Eu mai înalt ca tine un pic, pic lung pe spate. Nu-ți răspund, nu mă implic, nu-mi fac speranțe deșarte. Te las pe tine să te dezlănțui în van, dar mă întreb care, cine mai e la volan. Te-ai pus tare cu răul pe mine de un an. Crezi că am bani și portofelul baban. Să ți-l arăt ce conține nu pot. Mă simt un nimeni și un idiot. Că nici bani de benzină, 95, eu nu mai am.
Bannote n-am mai văzut săracul ghiozdan de un secol, de un deceniu, de un an. Am dat și faliment, am ajuns și golan, iar din bărbat rece matur un puștan. Nu mai țin frână, nu mai țin de volan. Mă scoți încet din noapte și când pe cer apare ziua, noi suntem iar la slobozia. Mă iei tare, mă iei ca la carte. Liber tăiem câmpurile de spini, fără culturi, irigații, fără mașini, fără benzină, păduri și arini. Liber străbatem țara toată întreagă, fără petrol și gaze, ea tot ne e dragă. Fără câmpuri mănoase și mii de flori, o țară frumoasă, ce pare slută uneori, liber ne plimbăm acum peste tot. Tu ai slăbit, rău, eu am față de mort. Nu avem bani noi să luăm un tort. Liber ne dăm copiii la orice școală. Degeaba, tot una, termină, e jale afară. La ora 6 nimeni nu se mai scoală. Liber ne învățăm copiii limbi străine. Să plece afară ca să o ducă mai bine. Nu-i mai vedem de nu mai ține minte. Liber la telefon vorbim și scriem mereu. În limba Windows sau limba Android, nu s-a amândouă chiar pe placul meu. Nu mai luptăm cu turcii, nici cu Bayazid. Liber suntem să dăm cu capul de pereți, să culegem fructe de pădure sau bureți, să mulgem laptele la oi și vite în găleți, să dăm numai Coca-Cola la fete și băieți. Liber suntem să și murim fără servici. Iubita mea, cum tu uneori bine mai zici. Nu mai dormim în cabane, nici la plici. Din creditul ipotecar nu te mai ridici. Îl iei cu greu, în euro sau franci elvețieni? Se schimbe dobânda, dezvine să turbezi. Liberi în zori, spre țărm noi plutim, înotăm din greu, dar până obosim. Ne zbatem un pic și apoi murim. Din haosul în jur facem sublim. Nu vedem disperarea la maxim. În ochi, când cu drag ne privim. Liber 2. Am mai parcurs 3 ani, lumină de mână amândoi. Au mai trecut 3 ani, între bandiți, hoți și strigoi. Ai cerut cătușe, ai cerut și bani. Ai pus amintă pe cartea sfântă, pe toți orcii și toți porcii, de pe Facebook, pe mierla din nuc și pe un bursuc. Am numărat atenții în zbor, stelele mii și galaxii color. Diminețile te rugai să nu mor, de atâta iubire și tainic fior, de atâta minciună și de impostură, de atâta noroi, neisprăziți și strigoi, de mișei și de ciori, de fapte care nu există, de care și tu erai tristă. Au mai trecut 3 ani și tot nu ești artistă.
Ești tot fadă și tristă, tot fără bani, tot fără fani. La 30 de ani, tot fără o meserie, stabilă, cum îți place ție. Nu mai există timp și pentru noi. Nu mai există împreună. Cu mine nu vei fi de mână, ci cu mișei, borfași și cu boi. Degeaba vrei spre mare să plecăm, țigăni și slute în mașină nu cărăm. Degeaba stai acum, onest, sincer îți spun, mereu clipă de clipă, ziua și toată noaptea, pe pagina mea e Facebook. Nu mă tentează acest truc, degeaba îmi dai impacturi, la toate postările mele mai bine vezi de facturi, la avocate și la toate cele. Eu voi pluti spre țărmânzori, dar nu cu tine și nu spre calde mări. Chiar de-ți vine ție ca să mă omori, m-am săturat de tine și de măscări. De idioți neinstruiți și pamplicari, ce nu pot explica și înțelege în viața lor, ce înseamnă să plutești spre țărmânzori. Vremea nu mai e schimbătoare, e așa cum știe să o facă fiecare. E senină și caldă, chiar fierbinte. E frumos, superb, divin afară, uite! Pe fereastră am trecut de Marte. La mine tu nu mai ai ce căuta. Iar nori sunt numai mintea ta. Degeaba tu nu mai ai răbdare. Eu cu nevasta mea mă duc la mare. Și stau cât și cu cine vreau la soare. Ne vom iubi pe îndelete la răcoare și dacă o fi prea fierbinte pe nisip. Vom lua cafea turcească într-un plic și apoi, din pat, eu după tine o să țip. Să ne-o faci tu, mielene, să mă ridic. Și apoi, noaptea toată, chiar să știi, noi facem dragoste, tandră, nu jucării. Nu stăm pe Facebook și pe porcării. Nu minciuni, denunțuri false și prostii. Noi ne șoptim cuvinte de amor. În poezii plutesc și simt că zbor. Nu te mai duc din val în val ușor. Eventual, o să te duc odată la obor. Să-ți cumpăr o roche și o fustă, un pic mai sexy, nu așa îngustă, căci tu semeni acum cu o lăcustă, nu cu o doamnă rasată și justă. Liberi. Am așteptat diminețile în culori. Am căutat să ne facem timp și pentru noi. De mâine, împreună, vreau spre mare să plecăm. Plutim spre țări în zori. Știi că vremea e schimbătoare. Haide să fugim spre mare. Azi sunt nori, dar mâine-i soare. Știi că nu mai am răbdare. Vreau să stau o zi la soare. Vreau nisipul de la mare. Și apoi, liberi, noaptea să facem ce vrem noi. Simt fericire că ești acum
alături de mine. Simt împlinire. Mă învălui tandru cu iubire. Mă ții în brațe. Șoptești cuvinte de amor. Mă duci din val în val ușor.
light shade. How many of us can see the light? The light of life when we born tight. The light of joy in our mother's smile. The light of mother eyes for a while. How many of us can see the shade? The shade life when we fight in vain. The shade of sorrow in soldier arms. The shade of crime in their top guns. We all have to see the light of sun. When every new morning just begun. That warms world and all surround. That give us meaning to be proud. We all have seen the shade of death that frees our hearts and breaths. In every war that kill our blue earth, in every soldier, parent on the planet, we have to see the light of science, the light of religion and providence, the light of love and of humanity, the light of intellectual property. We have to see the shade of crime done by revenge or done by pride. The shade of steel, the one behind. The shade of injustice in our mind. We have to see the light of poems, the light of literature and of books, the light of women and their looks, the light of minds of the old ones. We have to see the shade of poor, the shade of hungry at every door, the shade of many incurable illness that make people unable to dress. We have to see the light of justice, the light of judges that practice, the light of designs and of projects, the light of engineers and architects. We have to feel the shade of years, the shade of shame in their voices, the shade of crime in their choices. We have to feel the light of workers that build a world of our ancestors, the light of wives and of pretenders,
the light, their little children, voices. We have to be free people in light. Do only good things, do them right. We have to be proud and straight, to respect the laws without break. Wives have to be men light shade, bringing us light, being our shade. We have to be our wives, shade light, giving them a shade against hot light. You must be light, my lovely wife, my light shade I loved all my life. I'll be your shade in every moment, as I true swear in our engagement. Wireless. Oh, I live now wireless. It's my love I ever miss. I tell you, my love, this. I go now to drink anise. Ne-am născut toți wireless. Am crescut și ne-am ales. Am învățat să fim best. Am crescut și am cules. Floarea vieții, tot the best. Toată ziua ne jucam. Toată ziua alergam. Făceam sport și înotam. Ne plimbeam și apoi iubeam. Eram wired, ne șopteam. Vorbe de amor spuneam. Noi aveam și telefon. Analogic și avea ton. Numărul, când îl formam, era scurt și zgomotos, ca dintr-o râșniță scos. Dar tu dulce-mi răspundeai și în inimă-mi intrai. Vocea ta caldă, iubită, mă îndemna la ispită. Ne auzeam și cu vecina, cum îi turuia mașina, despălat cu roată mare, rupea rufele în fuioare. Ne auzeam și cu băieții, care ascultau pereții. Ne auzeam și cu eterul, zgomot ne bruia creierul. Eram wired, însă happy. Dimineața nu beam capii, aveam toată ziua tonus. Flori nu mai sunt pe balcon, nu-ți mai simt sărutul umed. Tinerii au fizic șubred de atâta wireless și atâta joc Tetris. Facem sport băgați în pat, pe tabletă sau pe smart. Ne iubim pe internet, ne șoptim la clarinet. Bem cola și cafea și notăm în pijama. Tineretul e anemic. Wireless este endemic.
radiații avem toți. N-o să mai avem nepoți. Viața noastră-i wireless. Nu sunt happy, ci sunt trist. Degeaba mii de culori pe ecrane smart cu flori. Tonuri de apel de mori, wireless, nu-i pentru noi. Adamantia. Life between earth and skies. This antique brave nation Greece, sometimes ago, gave birth a lovely little girl, as many of you know, princess of them all, sun, rain, earth, skies, and snow. Countess of air stars, flowers, and roads, nobody go. Zeus named this special girl child Adamantia, gave her bright beauty, also secret of synergia, gave her keys of sports, arts, of the vocal music, of human care, disease, and of medicine science. Aphrodite blessed Adamantia to be sexy and chic, always to be smart, high fashion, in convergence. Kratos made her beautiful legs, you want to eat? Stronger than inox steel, elastic, impossible to beat. Her gracious arms are flying high as human wings. Adamantia is first to skies. From earth nobody wins. Her beautiful shapes body in perfect equilibrium. Make crowds of citizens laugh or cry in delirium. Her eyes and smile expressions of inner grace make diseases of whole society fall in disgrace. I was a lucky boy with curly hair, talented, smart, strong, tall, and fair. Who won Adamantia Golden Heart? Same beauty live legend of the art. Get her for life, wife, mode smart. She kiss me always on every part. Kiss my curly hair or my eyes pair. When we make big love on chair. Kiss my entire body and my back. Feeling like fire, feel like a stack. Have no escape in her flying arms. Around my body and caressing me. Must fly with her kissing her legs. Being as hot as Adamantia can be, together we fly
from skies to earth, then back to skies, we feel no hurt. Something Adamantia did all the life. Now she do this with me, as lovely wife. Being rhythmic gymnastics champion, who is Adamantia husband? Who won? Who get her heart some years ago? Now hand in hand, everywhere go. I won all her beauties and warmth. Her sporty body I breathe all days. Her sweet and spicy mouth and lips. Her deep true love, nothing like this. With red flowers on her curly hair, I feel love with honor and proud. I feel her hot, I feel the love cloud. I feel clear Adamantia love loud. We day by day fly to skies. One perfect jump are our lives. Adamantia is my perfect wife. Love me as edge cutting knife. May me happiest man under our skies. See colored stars and colored dreams exploding in a rhythmic parallel universes. I feel deep quiet, color creation spaces. I see color red Adamantia wear on head. I see color green on field she above flies. I see color blue of ancient seas or skies. I feel color white Adamantia loves more. I feel her love as perfect wife life shore. Even if white always will be not a color, Adamantia is always my perfect lover.
Neulands. Unser Larm und Schweigen. I will touch you deep in silence. Hard and soft with Neulands. Must feel no regrets, no offense. We made love in our residence. I touch you all days and nights. All evening to morning sun shines. Our love we kept all nights bright. We hear the noise. We see starlights. We hear the silence of our lives. You promise me big love, not lies. And that you lift me among the skies, where flying birds write our names. Touch you anywhere you want so much. You've never been so graceful and such. Lovely from one man-woman branch. You are old, select wine, often scotch. Create nice melodies like a piano. With virtuoso wild refrains allegro. Playing great dances undercover. Showing me all shapes discovered. With their white wings everywhere. There are no regrets, we lost despair. Our deep love made us happiest pair. We fly faster than plain blue air. Same noise your scream in the air. Thousands of stars saw in your hair. Same silence after love affair. Hundreds touches embrace on chair. Even I'm your first love and the last. All things surround us have blessed. Our broken windows could not last. Touching and kissing you is a must. Told me you recuperate time lost. When you only wrote me by post. When your body and heart were frozen. When you love me in mind almost. You are so happy to be me deep in you. I must love you all day. What can I do? I have touched every place you want to. Start all over again with eyes too. This I love more, to touch you with eyes. I feel your body temperature rise. I feel your nipples hard and big size. I feel your wet tongue set on first prize. You show me loud and proud sex toys. Attention, I am not one of your boys. According your large smile like always, you are very close from the big noise. No chance for me, there is no choice. Even my effort to give you first chance, I finished first see you're disgraced. Same you would do being my place. My love Africanized be mixed race. Your poison for me is too strong.
was better when we chat on that blog. Was space and time between us? To love me, you had to fly by the bus. And I had time search other young bees to make them mad on my knees. With no protection and no other fees, and eat their honey and milk in peace. I feel love from you mixed with violence. I hear only 120 dB noises, then penitence. I see your blessed smile in deep silence. Both have now a life in magic noilence. Ce să mi-aducă mie Moș Crăciun? A mai trecut un an acum și vreau ceva să-ți spun. Dragul meu Moș Crăciun, a fost anul meu cel mai bun. Mi-ai adus în dar fericirea. Mi-ai adus cadou iubirea. Ce o căutam de o viață? Îmi lipsea în fiecare dimineață. Îmi lipsea a inimii dulceață. Eram un suflet pierdut gol, rece ca vântul de la pol. N-am crezut că o să vii cu tolba plină de iubiri. Printre stele color mii, printre ghețuri și zăpezi, în sanie cu iubitul meu, exact așa cum l-am visat eu. E parcă pentru mine proiectat. E ca mine cu sufletul curat. O clipă n-am mai așteptat. O clipă n-am mai ezitat. Și acum l-am luat și de bărbat. N-aveam iubire, Moș Crăciun, dar o simțeam că e pe drum. Și acum, un an de ziua mea, cu 10 zile în urmă de a ta, mi-am pus o tainică dorință. Să am și eu în dreapta mea tot ce-i mai bun și îmi poți da. Așa, pe gustul și măsura mea. Și într-un an, dacă vrei vrea, să ne împlinești și dragostea. Să ne aduci în tolba ta un bebe mic, un el sau ea, chiar asta nu va mai conta. Căci noi acum ne iubim așa de tare că nici nu mai știm. Ce mai putem să ne dorim? Eu îți fac bradul ca de obicei. Tu să aduci hăinuțe și botoșei. Nu mai trebuie păpuși.
nici cizme, dulciuri sau mănuși. Acum noi suntem amândoi și te-am primi cu drag la noi. Să te topim un pic de sloi la o friptură, vin și usturoi. O, Moș Crăciun, ce te iubesc, ca-n filme am tot ce-mi doresc. Să vii mereu în viața mea, căci tare ne vom bucura. Caterina. There is a lovely, beautiful lady. My soulmate, I love her maybe. Her eyes are gray, often green. Her skin soft, thin as a 16. With curly brown, mid-long hair, when see her you fall in chair. Exciting shapes, perfect body, made all for me, not everybody. With big soul and golden heart, good for wife and very smart. She can take your breath away with her style and unique way. Caterina is her name, April born. Sweet as wine or like a storm. She sings with a powerful voice, so everybody have no choice. And watching her astonishing, happiness and joy she bring. Canto and playing at her piano. Videos with gang like soprano. Or on blue-green sea beach. Playing with you like a witch. Caterina can make you cry. Or laugh like a mad, or to fly. She can excite you like an ass, or boil hot like Fanta Madness. Makes useless even Red Bull. You'll feel strong or a big fool. Caterina lives in a big house with her lazy cat and the mouse, singing to me every evening, making me happy, I'm living. She cooks every kind of food, don't have time, I understood, with a fine smell and taste, of her life she did not waste. Even with technical university, when sign, you lose gravity. Caterina, top artist of Greece, touch your mind every piece. With real and top sexy shows, dancing like only she knows. She's champion of swimming, gold on first row at beginning, teaching the children to dive a bit stronger in this cruel life. Caterina, sure, one-man wife, makes me sharp like a knife. She has the same hand right like me
Same toll, same bride. Nu mai muncim în fabrici și uzine, ci în moluri, dar ne e bine. Tati m-a întrebat la școală unde mai muncești tu acum și unde te mai duci tu dimineața. Avem acum tot ce am dorit. Nu mai e însă nimeni fericit. Viața lipsită de griji a pierit. Copii, pentru voi am muncit. Îmi amintesc prima oară. De mână vă duceam la școală. Era toamna frumoasă afară. Grădinile erau aur la țară. Aveam și servicii la oraș. Trenul mergea gratis cu naș. Aveam chiar și o mică mașină. Îmi rămâneau bani de benzină. Treabă făceam așa, la duzină. Banii zburau până la chenzină. Viața era mereu sărbătoare. Viața era ok pentru fiecare. Mai mare, mai mic. Mai slab, mai voinic. Mai slab pregătit sau chiar erudit. Nu-mi trebuiau multe să fiu fericit. Cu timpul, toate au apus. Viața lejeră s-a dus. Muncesc mereu, zi lumină. Nu mai am bani de benzină. Amorabilă pe post de mașină. Banii nu ajung până la chenzină. Mi-e foame mereu și în sufletul meu e o tristețe adâncă. Haide, copile, mănâncă. Azi n-o să-ți dau bani de tramvai. Mergi la școală pe jos. Sandale de ai. N-am luat salariul de o lună. Mama ta ce o să spună? Tati m-a întrebat la școală. Unde mai muncești tu acum? Și unde te mai duci dimineața? Nu dau la nimeni socoteală. Unde lucrez, nu vreau să spun. O, greu mai e acum în viață. Copile drag, doar vezi tu bine. Nu mai muncim în fabrici și uzine, ci în moluri, dar ne e bine.